Ești copil de mafiot și te supără un Gabor. Da, mă. Aoleu. Uite, eu nu vreau să-ți fac nimic rău. Au venit, Dar numai că trebuie să veni să se zăsi. a venit Domnule tati polițist. cu colegii lui de școală. Aoleu, mamă. Și cine e tatăl dumneavoastră? Nu vrei să știi. Ce mai Acum o să șmecheri, cunoști. șmecheri. Ok. Scandal, scandal. Mama, a venit, au venit Care țiganii. Problema cu mete. Spamați cheio, cheio, rapid, cheio. Sau... Poți să miros? Nu știu. E făină până la urmă, nu? Miroase? Făina dus. O zi zboară, mă, ce... Nu iară! Tati! Oh, nu! Taxi, aici. Bună ziua! Bună ziua! Haideți repede! Mamă, nu-mi spune că plouă afară, ba da, plouă afară, mamă. Ce faci? Domnișoară, vă cam trage cu ochii băiatul ăsta, poate vrea să vă... Aveți grijă, am plecat de aici. Când aici că tu ești prea mic să vezi asta. Așa face mami când nu știu ce, da? Sofianu! Și-ați moldovenii, nu jură. Bă, mai își revine asta cu vederea, mă? Ce tată, mă, să fii, mă? Ia, băi, bă, băiatule. Ce naționalitate ești, mă? Ce naționalitate ești? Țigan, mă, ce Pateu, da? Păi ia vezi cum vorbești, că dacă eram taică tu știam să te educ mai bine. Aha. Vezi că te-am dat pe spate, ia vezi. Dacă eram tac tu, știam să te educ mai bine. Hai, ieși din fața mea, scârbă umană ce ești. Ieși din fața. Ieși din fața mea de aici, scârbă umană. Dar eu n-am făcut nimic, ce ți-am făcut? Ați văzut anunțul de Hai, pe... da, peste mine, morți, mătii. Ăsta-i prietenul al tău moldovean, a? Care? Ia vezi. Asta pe loc, asta pe loc. Cu câți prieteni ai mai intrat? Vezi că eu... Mamă, să moară băieții mei, fugiți să răira familia lor să le trăiască. Au sărit direct pe mine. Mama mea, să moară bărbații mei dacă vă mint. Bă, ești prost? Veniră frunzele alea cum nu veniră toată familia mea vreodată după mine. Că-l caută pe Zeină. Nu mă pot găsi, proștii. Ce mă, tată, mă băg câteodată. Sunt prea bun mânca și gura lui. Nu, oricum n-au cum să mă găsească. Ai brățara? Ce brățara? Bam, brățara! N-avem decât să ne prefacem că suntem nebuni. Scăpați de la... Cine, Doamne armă, se atinge de un nebun? Acum, pe bune, să fim serioși. Cine se atinge de un nebun? Stai, nu așa facem nebun, stai, mulți, electrocutet. Așa. Repede, vine așa, mă iau de draca mea să mor băieții mei. Repede, tata, că e groasă rău de tot treaba. Drang. Domnul ce aveți? Mamă, ce fac, mâncați, aveți gura ta, că mă vin ăștia după mine, să moară băieții mei. Să vină ăștia după mine. Mi-au găsit ăștia brățara! Ține-l. Domnul polițist, vă rog frumos. Mi-au găsit ăștia brățara! Acest domn a făcut țigan și dumneavoastră nu-l taxați cu nimic? Pateu! Se aruncă cu vorbe grele acolo! Să moară bărbații mei, că nu mai iese aici în viață. Mamă! Bă, s-a încheiat ușa, bă. Ia, bă, du-te, mă, de aici, mă. Domnul polițist, vă rog eu frumos. Eu propun să vă dați din Du-te, mă, de aici. ăsta că intru cu forța. Pateu! Ăla-i Zein! Pateu!
Bate-o! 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 Bateu, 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 bateu. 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 Ce să-ți faci, mă, tu? Gara! Ești mă Hai! Hai, eliberați! Eliberați! Acest moment suntem live pe Instagram. Suntem închiși în baie, mâncava și gura voastră și se înjură aici și eu ascult Barbie în baie, băieți, deci nu o să vă vină să credeți și aici la spital. Ia, mai arată-mă dată lenjeria ta. Vamos a fazer a desforțurare. Ce drăguț. Daddy? Polițiștii fix aici! Lasă-mă că știu și ăsta, ai încredere în mine? Ce credere, terminatule? Tu n-auzi că s-a dat alarma de incendiu? Nu, Zein, te rog. Zeinule, nu. Ascultă-mă, nu e bine dacă mergem pe balcon. Zeinule, nu! Zein, nu. Mamă, ce prostiști. Zein, dacă îmi dai drumul acum murim. Vezi că picăm. What? Dar pune-mă de-aia dumnezească în cap. Nu, dăm drumul. Dar nu aici. Pune-mă mâna un pic în cap. Bă, ascultă-mă, nu-mi da drumul aici. Ascultă-mă, dăm drumul aici. Dar nu, ascultă-mă, e bine ce faci, e bine, ascultă-mă, dăm drumul. Nu știu dacă l-a luat, dacă s-ar putea să-l ia. Nu, eu... Cum? De la atâta distanță l-a picat de la etajul 7 și eu pic de la 2 metri și mă omoară, mă, mâncava și gura voastră, mă. Dar o să depărtez zona. Smurdul la hotel. Smurdul la hotel. Mai repede că moare aici, decitează, a căzut pe coloană. Taci! Băi, ce pula mea, îndepărtați-vă, n-auziți? Aruncați cu apă pe el că nu mai are aer. Aruncați, băi! Bă, coaie, bă, poliția! Bă, poliția! Fă, 1-3 țărție familia, fă-i pe ăștia să nu mai fie coaie, că nu mai pot! Uite la spital? Aici, Mai la moară, ții, sinucaide, uitați aici. Mamă, la sinucaide. Am eu, dacă ce am eu targă mașină. Aici băieții mei după Bă, Facebook. plecați în Bateu! că mi-a putut pe la secție. Ce Hristos și mami voastre? Auzi, bă, plecați, mă, n-auziți? Vreau să mă pic într-o moschete. Doamne, de unde știe? Mi-am oprit microfonul. De unde știe? Acum am dau drumul. De unde știe? Că se va strâns dacă terminați să fie terminați să pe la etajul 7, pică la etajul 1, nici etajul 1, mai și pe coloana pe la pică la etajul 7 și 1, și bine că nu știi și mai bine și acum fie la Vorbești? M-am calmat, chat. M-am calmat. Apartament și acolo n-am mai plecat. Așa că nu știu ce explicați iară. Și pe Domnul asta să nu polițist. mai minți, mersi. Nu vă Mă ajutați, lași! că De unde pe toți? știa, mă? Nu, că iar îmi dau drumul. De unde știu? De unde știu? Hai să aștept să mergi acasă. Te aud. Nu mai mă putem să mergi, nu mai poliția la pică la etajul 7, eu pic de la 2 etajul și nu coloana pe la și acum mergi la poliția la secție, poliția ca să-mi ia, eu să pe să fac și să mă coane, și intră la pică la etajul 7 și atunci știa că eu am intrat acolo, nu era nici comunica să partea, eu am intrat acolo și mai Nu mai este poate așa, e prea mare tărăpoi, au venit perturbările. Unde ești? Ce faci? Nu, iar îmi dau drumul. Te rog, eu lasă-mă. Aoleu! Aoleu! Nu vrei, De ce crede-mă. să-ți dai drumul? Nu vrei să mă auzi, crede-mă, nu vrei să mă auzi. Te rog, Apeca, lasă-mă. Zi-mă, Nu. Zi-mă, zi. Bă! Bă, ești prost! Pun și eu paie pe foc, cum face ea. Te uiți la mine să plec? Ce vrei? Lași țigara? Aha! Zi Deci ce se vrei. poate! Se poate! Bun, acceptăm îmbrățișarea atunci. Da, las. Ba nu! A dat cancel! A dat cancel! Nu mă mai joc, nu mă mai joc. Stai mult pe gânduri și așa. Ai zis că Nu mă mai joc jocul ăsta. vrei A să dat cancel, Dumnezeu! te iert Nu și mă așa mai și joc jocul ăsta, a dat voiam să iau cancel. îmbrăție din prietenie, dar văd că nu vrei. Nu vrei. Ai. Pune! A dat cancel! Mamă, și mi-a dat și mie cancel pe căștile astea, mâncava și gura voastră. Alo, 210, mă auziți? Mama,
mânca, nu mai, a dat cancel, mâncava și gura voastră, a dat cancel. Bă, când eram acolo, uitați-vă cu alea la mine, eram așa, da? Fiți atenți, uitați-vă la mine, da? Eram așa, eu sunt gelul, da? Eu sunt gelul așa. Când să mă apropie așa să o pup, fiți atenți, când să mă apropie așa să o pup, a dat cancel, mâncava și gura. Deci, uite așa. A dat cancel. Fix aici m-a prins. Așa m-a prins și a dat cancel, mâncava și gura voastră. Ce să aibă? Bă, stai să o leg... Oh, salut, vă. Doamne, bă, dar iar au venit, iar că salut, vărul. Domnul! Îți pun și eu catalizatorul. Domnule, nu ia mea mașina. Nu e a ta? Bine, sugi. Sugi câine. Pistol, ia-mi și ce vrei tu de pe mine. Păi dă pistolul. Eu vreau numai pistol. Sugeți. Братан, спасибо, братан, люблю тебя, братан. Cariceps, băga Вас ладно сосать нахуй. A venit care încep să mă salvez. Cât ai clipii? Dar știi ce vreau să fac așa că pleci după aia? Ce? Să mă auzi că vine Venom în Pateu. Doamne, mâncați aici gura ta să ți-o mănânc. Bă, ești terminat la cap. Ce bă, băiatule, ești tâmpit la cap? Poftim banii pentru pateu. Mă, la ce face mod sus? Nu te duce la ei, nu te duce la ei. Măcar cu unul mai scap eu, dar doi. Nu te duce, te rog, rămâi acolo. Orice ar fi să nu te arunci. Orice ar fi să nu te arunci. Stai, karma ținea... Nu, karma era contra mea. Aruncă-te. Orice ar fi, aruncă-te. Bă, las-o moartă de treabă. Nu mă mai joc jocul ăsta. Dă-te încolo de ei, mi s-a luat. Lasă-mă să-ți explic ceva. Zen, ascultă-mă puțin. Ascultă-mă puțin, Zen. Pateu, ascultă-mă puțin, Pateu, fericit, Zen, nu le